măicușoară, pașii tăi ușori. Le cunoști? Nu le cunosc. Hai amândouă la secție. Hai, ridică-te odată, treci la secție. Hai! Și de ce zice Heidi? Pentru că vine la munte. Vrei picantă, da sau nu? Da. Trebuie să te hotărăști. Ori cu noi, ori cu ea. Vreau să mă duci acasă. Dacă ești în ce e băgat, ai înțepenit. Și băgat. Vrei să-ți iei bătaie? Marș la mașină. Normal că s-a cărat când a văzut mașina de poliție. Ce, ești obosit? Ce ai? Noapte grea, Mișule? Hai la mine în birou acum. Ceva urme prin pădure ai găsit? Da, stormea de la Didașe. E sigur că nu mai ai nimic să spui? Gervasiu de la omoruri. Pentru bunul mers al anchetei răspund la orice întrebare mi se va pune. Dacă ai ceva, spune-mi mie aici. Te-a speriat, domnul? Nu.